32 de zile de filmări. Am început... 33, foarte bine. Am început în octombrie pe... Nu mai știu, doamne, am undeva pe la... Am început în octombrie și am terminat pe 3 decembrie. Sunt 33 de zile, cu câteva mici pauze, pentru că de fiecare dată când ne mutam pe diferitele locații, luam o zi de pauză. Câte locații? Au fost, să zic așa, 3 locații importante, 3 baze, să zic, în care ne-am mutat, pentru că locul care e presupus să fie locul de munte mare, Iană Molul, Mirabilos, nu este la Technic, cum probabil ați știți, ați cunoscut, sunt la vulcanilor vizual. Nu intru deja în detaliile astea, dar deci am fost, în primul rând, la Merca, la Vulcanilor Noroiești, după care ne-am mutat în Dobrogea, întâi la Vad, după care la Constanța. În dreptul meu a fost totalul filmului 1,5 milion de euro, repartizați între 80% între partea elvețiană și 20% partea românească. A fost un film pentru mine despre creație, despre misterul creației și ce înseamnă să intri în spațiul acesta foarte magic, misterios al creației, în care intuiția și conexia cu o parte invizibilă este de fapt motorul. Știam că acest nămol are efecte terapeutice, dar nu știam că are și efecte efectiv fertilizante. Adică chiar am descoperit aceasta după ce s-a scris scenariul. Se pare că 98% din femeile care se duc să se trateze, să-și trateze infertilitatea, reușesc să rămână însărcinată. E chiar adevărat. Da, tot am mai auzit aceste întrebări legate de nămol și care este, de fapt, ideea cu nămolul în film și efectele lui terapeutice și magia acestui nămol de ghiol, dar din punctul meu de vedere, nămolul mi se pare a fi o metaforă pentru ceva care înflorește din nămol, de fapt. Cu toții știm că, nu știu, lotusul crește în ape mâloase și el este un simbol foarte important și foarte bogat și foarte frumos al purității și mă gândesc că mai degrabă decât ce proprietăți are nămolul de ghiol, dar, bineînțeles, poate fi și asta important. Și pe mine mă dor uneori picioarele și am crescut la mare. Putem vedea și din punctul ăsta de vedere, adică așa am înțeles eu ca și actor lucrurile în momentul în care am citit scenariul. Da, deci este clar, pentru mine a fost o metaforă încarnată în această poveste, acest personaj. Hotelul a fost o provocare, adică am zis, am vrut un loc deosebit, am vrut să creăm o atmosferă și un loc care e ieșit din spațiul realist. Și acest casino care a ruină, totuși, ne-a oferit e un personaj, adică a devenit el însuși un personaj ieșit din timp. Vulcanii Noroioși, pentru că este impresionant locul. Cum am ajuns acolo, știam că aș vrea să filmez acolo. Pentru că nămolul la Technic nu e așa de vizual, așa de interesant. Iar acest loc, totdeauna în mișcare, cu pământul care tot iese din pântec cu pământului, care este tot timpul în mișcare, e foarte ofertant și vizual și din punct de vedere al filmului ca mesaj, ca ce exprimă el, în ce trăiesc personajele, în această tumult permanent. Celelalte locații le-am construit sau marea
a fost un rol scris special pentru Dorotea Petre, pentru că nu văd pe cine ai fi putut să faci casting. Toată simpatia și imensa simpatie și apreciere pentru toți actorii. Pentru mine, filmul ăsta e un film despre Dorotea Petre. Mulțumesc, cam greu să fac filme, doar că se scrie câte o rol pentru mine, dar... Nu e prima dată să mă exprim imensa părere de rău că Dorotea a jucat atât de puțin în ultimii ani. Ție, Ruxandra, sincer, nu ți-a fost teamă pe parcurs sau chiar la final că filmul va putea fi interpretat și foarte ter-a-ter? Asta a fost cererea filmului. Adică totdeauna am fost pe o muchie între un anumit realism și o metaforă, și nu mi-a fost frică, pentru că asta trezește în noi, cred, în spectator, și trezește în noi ceva important între dubiile noastre, între cum trăim acest... Suntem totdeauna la o limită, nu? Între o credință spre o lume invizibilă, o credință spre ceva real, și nu puteam să fac filmul acesta să fie totul clar și să explic și să fie... Era imposibil, deci a fost... Asta am vrut să fac. Ținând cont că ați filmat în prima decadă al octombrie, nu... Am început cu aceste scene, am început filmarea cu aceste scene, dar nu pot să spun că am rămas... Adică frigul nu te traumatizează ca și actor. Ce m-a surprins și am rămas așa cu o nu știu, uimire copilărească, aș zice, a fost momentul în care a trebuit să filmăm în studio scena în care m-am cufundat în lacul cu nămol. Și care era un nămol foarte dens, insuficient diluat cu apă, era destul de gros. Și efectiv a fost foarte interesant pentru mine ca actriță, pentru că nu mă gândisem, evident, nici... Eu mă gândisem fiind de la mare, de la ghiol, de la... și cred că nici ceilalți n-aveau de unde să se gândească până și la asta, că nu o să mă pot efectiv cufunda. Adică încercam să mă las în jos, să bag capul sub apă, să dispar sub luciul nămolului și nu puteam. Și am avut într-adevăr un moment de spaimă că nu o să putem filma această scenă din cauza salinității și atunci am încercat cu niște bale de oțel puse jos pe bazin și am exersat ceva și am încercat să mă trag efectiv de ele, să... Asta da, asta mi s-a părut greu. Da, da. La scena de noapte, la Vulcan, era în locația noaptea, exact la... Trebuie să știți că noaptea pe ecran e o seară. A fost într-adevăr o provocare, am lucrat cu Dorotea, am lucrat foarte mult împreună ca să găsim justețea acestui personaj și cred că asta a fost poate cea mai mare provocare, cel mai mare challenge este să facem din acest personaj un personaj credibil, real și în același timp el să fie o metaforă a filmului. Cred că a fost singur, adică caracterul ei a fost foarte consistent de la până început până la sfârșit. Nu a fost întrerupe. Nu a fost aceeași persoană de la până la sfârșit. Adică vrei să spui că n-au avut niciun brag, nicio transformare? Nu, glumesc. Consistență. Consistență în sensul în care ți se dă ocazia să, nu știu, să filmezi din 33 de zile de filmare 30 sau... Dar, apropo de consistență, pot să spun că nu a fost ușor să asimilez organic acest personaj. Și adevărul este că, cel puțin mie așa mi se întâmplă
îți ia ceva timp să începi să cumva să asimilezi personajul de la mișcări, de la mimică, de la felul în care îți sună vocea și la un moment dat constați că se termină filmările și tu abia te-ai încălzit și abia atunci, de fapt, începi să fii în personaj, aș zice, adică și mi-a făcut o foarte mare plăcere să lucrez acest personaj și să-l construiesc și mi s-a părut o provocare, într-adevăr, a fost greu pe alocuri, din punctul meu de vedere, ca o curiozitate, nu știu, de exemplu, felul în care vorbește Mara și care trebuia să sune într-un fel straniu, oarecum nepământean, pentru că dacă dacă mă duceam într-o vorbire firească de om, nu știu, să zicem, relaxat, într-un firesc din ăsta cotidian, personajul își pierdea din mister. Și am vrut să punem acest mister și această latură a lui de metaforă, să zicem, dacă vrei, de hârtie de turnesol pentru celelalte personaje, să funcționeze ca un catalizator pentru transformarea emoțională a celorlalte personaje în față, iar partea ei umană să fie undeva în fond, în spate. Și cu ajutorul lui Ruxandra am încercat să fac asta. Muzica. E muzică originală, e foarte inspirată. Vreau să întreb în ce moment a fost creată ea? Înainte să se filmeze sau s-au arătat imagini, compoziția? S-au arătat imagini, este o super artistă care a făcut muzica. Într-adevăr, e bine că ați remarcat, pentru că a fost o colaborare extraordinară, într-adevăr. Foarte inspirată. Exact. Da. A intervenit, am arătat un premontaj, a înțeles foarte bine totul și a venit cu... Am discutat puțin. E un artist, e cineva, Aisha Devi, puteți căuta pe... E o super artistă. Și momentele unde ați vrut muzică le-ați ales dumneavoastră sau ea a venit cu idei? Ea a simțit. A creat mai multă muzică decât am pus în film, dar a simțit foarte bine momentele și ce însemna muzica și ea ca personaj, că este un personaj, a adus foarte mult, da. De ce origine este compozitora? Pentru că aici sună arab, Devi sună indian. Este vecina mea de la Geneva. Stăm la același etaj, copiii noștri sunt prieteni foarte buni. Este elvețiancă, jumătate elvețiancă, jumătate tibetană. Aha. Deci, dar trăiește în Elveția. Sandra, mie mi-a plăcut enorm de mult primul tău film. Cred că Rina rămâne un film extraordinar și Dorotea era minunată și acolo. Și am tot așteptat cu al doilea film și mă durea inima că nu apar. Așa că am fost foarte fericită când am văzut că te-ai întors și că faci un film aici. E un film cu totul special, un film care merge împotriva curentului noului cinema românesc, pentru că e un film cu multă magie. Cred că mulți de aici din sală îi sunt recunoscători Dorotei pentru că le-a scris deja cronica filmului. Și mă bucur mult pentru ceea ce ai obținut. Un film care merge pe linia realismului magic. Cu două actrițe absolut fenomenale, deci te felicit și pentru alegerea distribuției. Pe el, ca preot, a fost o revelație, ceva cu totul neobișnuit. Biserica aceea de țară e foarte adevărată și toată lumea de acolo este foarte adevărată în bestialitatea ei. E un film mult mai profund decât pare la prima vedere și la care te vei gândi mult timp după ce ai văzut. Mulțumesc! Mulțumesc mult, pentru că asta am vrut și a fost un risc, într-un fel, știam. Mersi mult!